km. Doamne ajută-ne. 220. Ești într-un film. Ești într-un film. Hai să vedem. Bulgaria, trecem spre Grecia, venim. Am început la 8:38. Doamne ajută-ne, mai ca Domnului că noi. Formula 1 de Bulgaria. Ce vezi, Tibi? E noapte. Erai pe ăsta, cu diamante, te iubesc. Noapte bună, mere pe lună. Hai că venim în Grecia. Da, da. Ma de Grecia, venim în Grecia. Hai, trăiască România mare și Grecia. Și românii. Grăiesc prădinii până sat, că nu mândră mai lăsat, mai mândra mea. Paramureș! Grăiesc prădinii până sat, Grecia! că nu mândră mai lăsat, mai mândra mea. Hai și grăiesc, tărpă ascuns, că ți-ai aflat, a drăguț, că ți-ai aflat, a drăguț, mai mândra mea. Hai noaptea când pleci la mine, alături pe brață te ține și nu ai mână de rușine. Hai, Tibi, hai că poți! Încă o țără și ajungi la Athos. Încă o țără, încă 194. Doamne ajută-ne, Maică Domnului! Paramureș, venim, mă! Wow. Mamă, și mie îmi bate inima așa un pic, dar întâi te așa un pic în zare. Mă, uite atonul ce fain să vede, super. Către podromul. Mergem cu frații noștri. Hai, Oltenii! Uite, atonul. Frumos. Mulțumim, Maică Domnului. Hai, Marius, unde ești? S-a vrut șasă, iar. Yeah! Yeah! Hai, părinte stareț, hareț! De când așteptă? Încep să iubești și locul de WhatsApp, Mihai. Eu o să stau în spate, să am niște. Faceți cu schimbul, 2 în spate. Hai, că stau și eu. Hai. Eu nu știu dacă pot putea să stai. Acum n-avem bagaje, oricum. Părintele, că nu mai ai șansă să stai în față. Acum mai e forță, nu? Părintele Stareț de Guinea aici. Sfântul Marius, așa? Yeah! Yeah! Bă, dacă e ziua ta! Ce frumos! Salvați și mie bățul? Salvați copiii! Văzut că fratele Marius, deci spune-ne un pic aici despre... Voia să părăsească muntele. Auzi, ascultă un pic aici. Da. Ce faci, măi, cu ghețanul? Nu-l vinzi aici la izvor, ce faci? Iau apă. Păi scoateți. 3-4 sticlă. Ia, zi, Marius, un pic. Voia să părăsească muntele Sfântul Atanasie, Așa. că nu mai avea nici apă. Secolul 9, 10, cam așa. În anul 900. 900, da. Și s-a întâlnit cu Maica Domnului, care a apărut. El a pus să dea cu parul aici. De atunci își văd în aghiesă. Adică apă care nu se strică, cum nu expiră, cum o zici. Wow! Bă, ce faină! Prima dată când vin și aici sus. Aici sus, haide! Wow! Agios Athanasios. Fii atent. Ce fain.
Mamă, chiar că e cel mai tare izvor. Păi, dar uite ce apă e, dar s-o gustați, aveți și sticle aici. Nu are sticle. Băi. Aveți și cozolac cu cobrigul ceva. Paraclis aici. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte. Părinte ce biserică. Călcând și celor din morminte, viață dăruindu-le. Mulțumim, Marius. Acolo câte vreți. Mamă, ce fain. Ce curată e apa. Dumnezeiască. Nu zice aici doi curgea asta non-stop, apă aghiazmă. Da. Apă care nu expiră, așa o zice cineva. Da? Care nu expiră. Da, așa, nu știu cum să zic. Zice, vreau și niște apă care nu expiră. Bună? Florin, da, te bine. Direct așa. Bă, dacă știam mie că e în dus Marcu, să-i să vină. Apă, frumoasă, mulțumim. Sfinte Atanasie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Amin, mulțumim mare, mulțumim. Bă, la mulți ani pentru mâine, da? O să cântăm de seară, că... Na. Bă... Stai aici. Face și la România, așa, mă. Ca pe tipul lui Țepeș. Altul măr de aici. Oamenii vin și lasă aici. Și fac. No, mergem, fraților. Ai mărită fără de asemănare decât se... Cu sfinții odihnește Hristoase sufletele adormiților robilor tăi, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Dumnezeu să-i primesc în pace. Amin. Haideți, fraților, să mergem mai departe. Ionuț, dacă mergi în rai, să ne spui. Astea treptele către rai sau iad? Păi către raiul pustiei. Uite și acolo, o chilie, uite acolo. Uite, mai... Acolo cum vine? Sau cum e? Pe cărări. Acum nu mai zboară ca mai de mult, să aibă așa... Dacă ești ăsta... Levietez. Aici nu dă nimeni de pune. 1500 de metri. La 1500 de metri altitudine. Să fugă după tine, a? Te prinde. Nu, zic să vii să te ascunzi. A, da. Că n-ai semnal, n-ai Către peștera Sfânta Tănase aici, coboară, câteva scări, sute de scări. Că plece din microbuzele. Hai, Sfânta Tănase, fii cu noi. Dăruindu-le, Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din... Chilia Sfântului Părinte Atanasie cel Mare, primul care
să ne vedem muntele Atos. Și să ne vedem aici peste la Sfânta Tănase. Amin. Mare Ege. Trecător, și să poarte grijă de suflet, cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngerii împreună se bucură. Iacuriase Părinte Atanasie, Duhul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile tuturor Sfinților, Doamne, și ale născătoarei de Dumnezeu, pacea Ta dă-ne nouă și ne miluiește pe noi ca în Amin. Aici au mai fost câte căpăsunate, dar forma asta e curată de la scările. Aici jos? Aici în sus. Da, de peșteră, ne-a stat Arsenie Boca. Aici? De-aia e pusă poza lui aici. Unde a fost poza? O luat-o. A fost o poză cu Arsenie Boca aici. Apoi ăștia răi... Au furat poza. Da. Era o poză, dar nu mai... Alu, Părinte Arsenie Boca, era aici o poză cu el. Era, da, de acolo se vede urma de lumânare, cum aici copia Filocalia. Aici unde? De-aia e acolo negru? Fii atent. Zic aici așa frumos ca să fie cât de cât să nu vină pământul, apa, într-o. Tot acolo sus de prin Aiud? Nu, eu sunt la Împăița, lângă Albelea. La Împăița? Părintele cum? Tudor, Emanuel. Frumos, mulțumim. Nu știam, vezi? Am venit, era o poză cu Arsenie Boca, eu nu Uite știu. Arsenie Boca. Serios? Aici Da. copia Filocalia. Să-i s-o nevoie Urmă de i-a el. dus-o și i-a dat-o Părintele Arsenie, Părintele Dumitru, Și Stăniloae. de-ai s-o arătat Sfântul Serafim Sarov, nu? Scările el le-au fasonat, deci erau așa, numai... Uite, vezi care e cu moasă lumânarea, uite, Avea mâna Mihai. de lucrător de piatră. Deci Părintele Dan. Nu? Dan. Cine? Nu? Așa. Eu? Da. Tudor. De foame nu mai știu, vezi, nu mai... Mi foame. De la Maramu, dar nu. Mare Ege, frumos. Hai, Mihai, frate, hai, că nu te pierd.